Când mă așteptam, am prevăzut lucrul ăsta, dar sincer credeam că nu va fi așa de greu. Mizam pe valoarea noastră, pe ambiția jucătorilor, dar se pare că miza jocului și-a pus amprenta și pe evoluția echipei, pentru că jucătorii practic n-au avut claritate, n-au avut, mă refer în primul rând la faza de atac, deci nu s-au exprimat la așa cum ne-am fi dorit eu și cum ar fi trebuit și pun seama asta pe dorința lor prea mare de a câștiga și cred că s-au blocat. Dar una peste alta consider că victoria noastră este absolut meritată, pentru că noi am fost cei care am controlat jocul, dar mă așteptam la evoluția echipei din Pancea, am spus că este o echipă de când o promovat joacă cu un nucleu de jucători, de 7 jucători de vreo 3 ani de zile și lucrul ăsta s-a văzut. Au coeziune, și sigur n-aveau nimic de pierdut, bănuiesc. Eu mă aștept la toate meciurile să fie din încărcătura asta, am scris de altfel și jucătorilor, pentru că la nivelul diviziei cei, prezența noastră forțată, aș putea spune, reprezintă un eveniment pentru fiecare echipă din divizia cei care joacă cu noi. Și le-am spus că pentru ei este evenimentul amplu. Eu sunt convins că după meciul ăsta vreo 2-3 jucători de la Panciu cred că nici nu pot să vin până luni la cât efort au făcut. Dar asta, sigur, este treaba lor. Eu sunt bucuros de rezultat în primul rând și sper ca din greșelile care le-am făcut astăzi să le eliminăm și să facem pe viitor cât mai puțin greșeli.